aflăm într-un loc special, arenele romane. Este important să nu ne uităm rădăcinile și, la rândul nostru, prin ceea ce facem, să scriem istorie. Alianța AUR și-a lansat ieri la arenele romane candidații la europarlamentare. Printre aceștia, avocatul Gheorghe Piperea, europarlamentarul Cristian Terheș și președintele Consiliului Național de Conducere a AUR, senatorul Claudiu Târziu. George Simion a avut o intervenție în notă caracteristică, declarând deschisă lupta pentru o Europă a națiunilor. Suntem onorați că îi avem ca oaspeți pe cei care au vorbit din grupurile suveraniste și conservatoare europene, pe cei din loja oficială, alături de care vom lupta pentru Europa națiunilor, vom lupta pentru democrație, vom lupta pentru libertate, vom lupta pentru România noastră și pentru